Bun venit pe prima bază de pe Marte din istoria omenirii. Mă numesc Andrei Constantin și astăzi voi fi ghidul dumneavoastră, prezentându-vă atât noile tehnologii necesare supraviețuirii pe această planetă roșie, cât și laboratoare sau locuri de relaxare pentru oamenii care locuiesc aici. În primul rând, remarcăm faptul că forța de gravitație nu este la fel de puternică în comparație cu cea de pe Terra. Vă prezint harta bazei, care este divizată în mai multe secțiuni, legate printr-un sistem de tunele, care, pentru a menține presiunea și nivelul de oxigen, sunt închise hermetic prin intermediul unor uși automatizate, accesibile cu cartelă și lifturi speciale. Planeta Marte dispune de rezerve de apă sub forma lacurilor subterane. Pentru a aduce apă la suprafață au fost realizate foraje și amplasate pompe, apa fiind stocată ulterior în cele 3 bazine sferice. Tot aici, apa este filtrată și introdusă în circuit. Chiar mai jos de acestea regăsim cartierul de module, conexate printr-o rețea de tunele. Fiecare dispune de cameră de zi, baie, 2 paturi și loc de depozitare. În proximitatea modulelor se află cantina, unde locuitorii bazei iau masa și socializează. În dreapta zonei de locuit se observă o clădire în formă dreptunghiulară, reprezentând garajul roverelor, printre care și faimosul Curiosity, precum și centrul de comandă al acestora. În estul bazei putem vedea o zonă de exploatare minieră și utilajele de ultimă generație ce se folosesc în acest proces. Chiar în mijlocul hărții avem Sera, domul principal, care reprezintă plămânul bazei, furnizorul de oxigen al acesteia, precum și o zonă de recreere. La nord de acesta avem centrul de comandă, unde se iau deciziile importante privind evoluția și viitorul bazei. În estul domului se regăsește laboratorul de cercetare, unde se fac diferite experimente, se studiază atât substanțe chimice, cât și adaptabilitatea diferitelor specii la atmosfera marțiană. Sursa principală de energie electrică este câmpul de panouri fotovoltaice, lângă acestea aflându-se centrala electrică. În sud, remarcăm locul de amartizare a navetei Starship. Urmează centrul de control și observare și rezervoarele de hidrogen. Pentru a face cât mai eficientă transportarea combustibilului și a materialelor aduse de pe Terra, a fost realizat un sistem de redstone care urcă și coboară prin intermediul dropperelor și a pâlniilor diferite materiale. Alimentarea rezervorului rachetei este automatizată, realizându-se din centrul de control, prin utilizarea manetei ce corespunde culorii rezervorului. În vest putem observa rezervoarele de oxigen, un gaz prețios pe Marte, atmosfera conținând 95% dioxid de carbon. Oxigenul și hidrogenul sunt separate prin procesul de distilare fracționată. Deasupra zonei de prelucrare a oxigenului se află centrul de comunicații cu antenele uriașe, cu rolul de a primi și transmite informații. Tot aici, la etaj, avem serverele și baza de date. Pentru a întreține atmosfera a fost creată o rețea prin care sunt difuzate diferite filme, fiecare modul de locuit fiind legal la aceasta. Deasupra centrului de comunicații se află serele cu pomi, o seră cu grâu ca sursă principală de hrană și o fermă automatizată de pui. Deoarece pe Marte efortul astronauților trebuie să fie concentrat asupra cercetării, se utilizează roboți programați să planteze și să adune resursele sau să taie pomi. În nord-vest, ultima clădire este depozitul, unde sunt stocate resursele. Materialele sunt sortate printr-un sistem redstone. Cantina este aprovizionată din acest loc. Tot aici avem compostoarele care transformă deșeurile în încrășământ. Astfel, putem concluziona faptul că înființarea primei baze permanente de pe planeta Marte a reprezentat un real succes, această nouă graniță transformând în realitate ceea ce era odată doar un simplu vis.